Face asta o să facem un concurs de construcții cu Ianis. Acum la Minecraft cu bani. Stai. Like și subscribe dacă vă place episod cu Minecraft. Chiar că, bă! Chiar că! Like. Bă, nu-mi place că... Și... Nu, era așa. Subscribe. Păi chiar că like și subscribe. Avem timp, da. Da. O să avem timp 5 minute de tras, stai că întreb. Eu apăs prim. Tu. Hai, tu. Ce, că și curios. E-a plecat de la mine sau de la el? Ce e, bă? Că doar nu stă 5 ani. Da. Ce înseamnă roșu-verde? Da. Squid Game. Hai. Stai. Începe în 3, 2, 1. O început proba. Am pus Squid Game. Auzi cum trece timpul? Ăsta-i. Încă trece timpul, deja cum se mai aude. Păi, dar nu cred că chiar nu mai știa roșu verde. Bă, suntem fan Squid Game aici. I-am zis că am pus ceva nostalgic, zic și ceva, și o casă de survivor. Vezi, cred că a pus jocul de YouTube și ceva troll. Vom face 4 lunte. Asta acum cum. Ia, oare cât timp mai o fi? Bă, da, stai. 3 minute 30. Bă, deja au trecut 2 minute, nu pot să cred. Stai. Că trece timpul. Și îmi trebuie să treacă cam 30. Rămâne fără timp. Deja trece timpul.
Aici chiar trebuie să construiesc. Adică pe casă undeva rurasă. Bun. Eu nu prea știu cum să fac pupusa. Buniți aici. Nu prea știu cum să fac eu pupusa. Că nu fac nicio pupusă. Că nu știu. Nu. Vreau unul mai mare. Ăsta nu. Nu știu ce vreau eu. Sunt curios ce construiește el. Poți să-i mai nașor. Las pe ăsta. Gata. Mai tai din frunze, fără. S-a terminat timpul. Gata. Timp. Scur. Oh my god. N-am apucat să fac eu. Bă, vezi că ăsta a avut idee bună. Bă, unde e? Asta e invizibilă. Cred că s-a uitat. Se putea mai bine, mai rău. 9. 10. Nu. La mine e și mai rău. Ba nu e 10. Ba nu e 10. Ba nu e 10, e 10. Doamne, dar ce-am făcut? Da. Nu am avut timp. N-am avut timp. În fine. Bun, hai să stricăm construcția. Da, chiar că. Hai să le stricăm. Stai. Tu. Și explodează. Acum ăsta nu cred că e pus aici. Oh. Explode. Mai mult decât trebuie. Dar în bine, revin pe ce fie drămat. Da. Mai dă și foc.
Vezi, acum nu prea am avut timp. Mai pun de astea aici. Pentiuri. Nu și aici. Să se distrugă. Dar față că și eu am muncit asta. Oricum nu vreau să fac pupusa. Păi dacă avem mai mult timp, vreau să însuc. Bă, s-a spart bedrock-ul. Păi dar mă vezi de la nu abdi pe... Bă, nu. Nu. Acum trebuie să punem aici, să fie toată în legură. Da. V-ați putea după tot inventarul, oricum eu am destul că în inventar și avem acest inventar. Că avem toate blocurile. Bun. Frate, am tras de următoarea. Ce care era? Construiește loguri de la YouTube. Construim loguri de la YouTube. Construim loguri de la YouTube. Bă. Stai. Trei. Duminica mergi cu noi? Nu, fraților. Si. De domnul, unde trebuie acum logo de la YouTube. Stai că... Acum eu stai să mă la logo de... Așa, bun. Ce are alb. Și roșu. Fac cam atât, nu știu, fac foarte mare. Atâta. Așa, cum asta. Acum facem așa. Logo de la YouTube. Păi, dar se termină imediat. Deci, dacă e ușor rău. Stai. Puțină greșeală. Oricum mică greșeală. Ai garat tu.
Hai, că zici, dacă mai pun încă puțin la baterie. În fine, nu știu ce să-i fac. Ia, cât e mai? Că chiar curios. Mai sunt 2 minute. Pot să deja. Gata. Gata. Ia mă uit. E așa. Face el. Doar. Uite că e și el. Ce notă. Ia că și eu curios. Și la ăsta. Și la ăsta. Bă, nu prea seamănă ăsta cu logo. Nu, seamănă așa puțin, dar ăsta nu prea seamănă. Ce notă îmi dai? Bă, hai bă, zi. Șapte, 8. Adică 7,50. Bă, dar stai că... Ea nici mai are cam 1 minut. Acum mai tine, nu știu ce să fac. Bă, bubuie, stai. Eu îți dau 6,50. De ce zic 6,50? E pentru că asta... El nu a făcut așa, gen, el nu prea a prins că este așa. Mi-a plăcut cum a făcut, dar... Oricum s-a terminat. Bă, dar stai că acum trebuie să o sparg și eu. Și ceva trebuie să facem acum? Casa de Survivor. Casă de survival. Bă, aici e casă de survival, nu știu ce. Atunci cum să așa. Ia. Și Hai, go! Dar stai că... Stai puțin. Așa, bun, stai. Puneți casă de survivor. Avem nevoie de lemn. Cred că mă stai puțin. Stai. Asta. Bă, dar haide, fraților, să scrieți un comentariu care a făcut construcția mea. Da, chiar că voi decideți, nu noi. Voi da și noi așa, noterator. Am știut odată la Luca, iar atunci trisa. Făcea concurs de construire, dar trisa. Pentru că eu aminte, da, parcă asta. Mi-a plăcut așa, mi-a făcut hack-ul atunci. Și vreau și eu.
Da, știu, eu nu cred că am pornit timer. Nu e pornit. Și eu venit de ecran. Nu întrebați, telefonul este stricat. Nu un alt telefon. Înainte, cum a pornit persoană, așa, bun, acum a început timerul. Pe la dispoziție 5 minute. Bă, tu pleacă de aici. Ok. Este. Vedeți, aici o să fie ușă. O să încerc să fac cât mai frumos, că avem puțin timp. De fapt n-am mult timp în cap. În fine. Bun. Deci, bă, Nico, vezi că din deseară m-am uitat la tine că am vrut să mă duc până undeva și nu-ți faci. Nu e bun, adică nu te survivor face așa de mare. Bă, e. O poți să o faci, că a zis de survivor, ok? E de survivor. E și o casă de survivor puțin mai mare. Care e problema? Nu înțeleg ce problemă are Ianis. E o casă mare. Că poate să fie casă de survivor, gen. Asta chină și omul mai mult și pot reuși să fac asta. Ok. Eu mai am. Păi da, ce are și el timer? Eu dețin timerul. Puteți să mergi că eu dețin aici timerul. Au venit ani să vadă ce fac eu. Că e casa mare. Păi știu dacă e, păi ce
e mare, mai spacioasă, e mai bine. Ho, că mai e. Mai e timp. Mă vezi pe mine. S-a dus timpul. Ce notă dai? Ia. Hai că-s curios. Bun, să zic că pe sărbători numai ca să ba, ai, dacă vrei. Da, ba, ai dacă vrei. Ok, nu știu. Bă, știi ce nu prea îmi place? Nu... Ai geamul, da. Mie nu-mi place că e cup, da? E un cup mic. Mult prea mic. Ok? E un cup mult prea mic, Ianis. Și trebuie să făcească de-aștia gen. Așa. Ok, dar asta îmi place, ce-i drept. Bă, îmi place că vreau să fac interiorul. Pentru a fi casa mai faină, așa trebuia. Deci îi dau. Nota. 6,50. Și trebuia să pună și de-astea. Ori de-astea sau lanterne, dar na. Mai e bună. Nu tu. Asta e un avantaj că poți să-i faci asta. M-a prins efectiv în fiecare casă. Bă. Fraților, cred că la ultima rundă, mai știu ce zicea nici capul. A, da, ceva troll.
ultima rundă nu o să-mi placă mie. Poate că ce fac lor. Fac un emoji. Dar nu știu, bă. Eu nu prea îmi place că, uitați, cum a rămas jocul după ce am început să sparg. Am mai nimerit și pe jos. Și na. Uitați. În fine. Cred că fac un emoji trist. Da. Da. 3. Stai. 2. Da, scriu. Hai cu început. Ceva troll. Păi știu exact ce o să fac. Voi face un emoji trist. Cum așa ăștia face de 3 emoji. Dar voi face pătrat. Emoji trist, dar să fie pătrat. Și nu mai vine ceva. Cred că pe bedul nu prea pot să fac cum și chiar dacă aș putea, dar nu prea știu. Nu prost. Hai și una de trăită pe aici. Bun. Sunt trist că gen știu că nu-și vor asta. Ei, ce mă pune așa cum să fac asta? Puneți niște albastru de ăsta. Dar mai bine. De
Pe mine mă duce capul. Nu s-a terminat timpul. Nu știu ce. Ăsta a explodat. Păcat, păcat. Asta. Bun. Unul aici, unul aici. Și unul aici. Pune-te pe blocuri galben. Galben. Pune-te pe blocuri galben. Boo! S-a terminat și timpul. Deci că mai contează. Boo! De ce? De ce? Bă, de ce? Așa trebuie să se pună, dar să o și dau cu astea în cap. Bă, nu funcționat roșu. Ia nici strigătorul. Ia. Bă, cum am stricat Ianis. Nu știu ce mi-a scris Ianis pe WhatsApp. În fine, ia să văd. Băi, cam troll, că... Mă, e troll. Bă, ce? Da, cred. Bun, eu ți dau un... 6. Cine zice că să-i zici cuiva, bă, am aici nu știu ce, tu să știi că e aici o groapă. Bă, și exprezibil, acolo ce. Știi? Așa, puțin cam tăr. În bine, frate, cam asta a fost videoul, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, un subscribe este enorm. Noi ne auzim data viitoare. Like, subscribe. Pa, pa!